Sunt Sașa Bordeanu, director de vânzări la Educhivi. Cred că avem peste 400 de oameni care au trecut prin Academie și au învățat procesul de vânzare și o foarte bună parte din ei, eu aș zice peste 300, din ei au ales să lucreze în ecosistemul Educhivi. Deci aș zice, pe scurt, cam cu 300. Deci din ce domenii au venit oamenii ăștia? Dacă stăm să ne gândim la asta, cred că răspunsul poate fi foarte vast și nici nu pot să-l acopăr complet, pentru că oamenii au venit din toate domeniile. Au venit ingineri, au venit medici, au venit oameni care lucrau pe tir, oameni care lucrau în construcții, dar aș spune că nu există neapărat un nivel de studii sau un nivel de carieră la care trebuie să ajungi ca să poți să intri în zona vânzărilor high ticket, ci mult mai mult, sau factor determinant, cred că este de fapt cât de mult îți dorești tu să răzbești într-un job, într-o carieră, într-un domeniu care îți oferă timp, flexibilitate și venituri consistente. O, ce întrebare faină. Deci, practic, ce au avut în comun oamenii care au avut succes în domeniul vânzărilor sau au în continuare în domeniul vânzărilor succes? Păi, aș zice câteva aspecte. Unu, au avut această latură de empatie sau capacitatea de a se conecta cu oamenii, de a asculta. Totodată, cred că este și o zonă de inteligență emoțională, care e foarte important de luat în calcul. Și, evident, au fost oameni, și ăsta cred că e cel mai comun aspect de luat în calcul, au fost oameni care au avut ceea ce noi numim hunger. Adică chiar și-au dorit să și facă o treabă bună, să ajute oameni, dar totodată să și facă niște venituri consistente, să facă venituri serioase, organizându-și timpul așa cum vor. Asta este o întrebare la care, da, trebuie să spunem sincer că oricine care lucrează în zona vânzărilor, în zona de management a vânzărilor sau director de vânzări, știe că există o foarte mare suferință în România. Atât statistici la nivel mondial cât și național ne arată că numărul vânzătorilor din România este subdimensionat pentru cum este piața, ăsta e punctul numărul 1, dar unde suferim în realitate, dincolo de partea cantitativă, că nu există suficienți oameni, suferim la zona calitativă, pentru că în realitate calitățile unui vânzător, ele nu sunt niște lucruri cu care oamenii trebuie să vină înnăscute sau nu sunt niște flair-uri, nu sunt niște talente, ci sunt niște competențe dobândite și învățate. Și din păcate la domeniul ăsta chiar avem mult de suferit în România, pentru că nu sunt foarte mulți oameni care au un sistem, o bază solidă în urma căreia să fi intrat în domeniul vânzărilor și drept urmare atunci nu au performanțe foarte ridicate. Deci da, are destul de mult de suferit, piața plânge după vânzători serioși, implicați și competenți. Dacă ar fi să demontăm o prejudecată în legătură cu vânzările, ar fi acel aspect că trebuie să convingi omul, să ai papagal, să fii combinator, să te dea omul afară pe ușă și tu să intri pe geam, să fii insistent. În realitate, vânzările care se fac de mii de ani s-au transformat în ultimii ani. Înainte, în primii ani, când practic au început să se facă vânzări masiv, istoric vorbind, vânzătorii aveau un avantaj foarte mare, că ei dețineau informația despre serviciu, despre produs și în felul ăsta, punând informația pe masă, puteau să devină foarte insistenți cu clienții și să-i combine, să-i convingă. În clipa de astăzi, datorită schimbărilor pe care le avem, accesul la informație e mult mai ridicat și oamenii își pot face singur research-ul și genul ăla de vânzare în care se pune presiune pe om, se agasează omul, oamenii sau vânzătorii încearcă să manipuleze clienții, nu mai dă randament. Și aici aș vrea să fac efectiv un switch de percepție, pentru că eu personal am trecut prin schimbarea asta și am văzut ce înseamnă să ai un sistem care să înglobeze nevoile omului, să poți asculta cu atenție, cu empatie, să înțelegi care-s dorințele, care-s visele, care-s blocajele pe care un om le are și după aia să-i vii cu o soluție. În momentul în care
intrăm pe acest stil de vânzare care se numește de fapt vânzare consultativă. Te consulți cu omul și vii cu o soluție, dar vii cu o soluție doar dacă ai ceva care cu adevărat îl ajută. Nu-i bagi pe gât ca și în vânzarea din trecut orice produs ai tu și denigrezi orice alte produse. În momentul în care înțelegi și faci acest schimb de percepție, ți se deschide o arie de activitate pe care e posibil să fii și tu în situația în care am fost eu. Eu credeam că vânzările nu sunt pentru mine, că eu nu sunt potrivit pentru așa ceva, că n-am nicio șansă să fac performanță, că nu-mi place, că nu știu, că nu pot. În momentul în care înțelegem că vânzarea e total altceva, este o discuție liberă, o consultare care se bazează pe niște etape raționale, logice și niște chestiuni psihologice, în momentul ăla poate fi ceva învățat. Deci ăsta e mitul pe care l-aș demonta. Din păcate, astăzi, cei care trăiți în România, aveți foarte mult de a face încă cu vânzători de stil vechi. Și vedeți, poate vă gândiți deja la oameni prin parcări, dar marea majoritate a vânzătorilor nu au cele mai ridicate competențe. Și atunci când veți întâlni un vânzător bun, veți ști, vă va plăcea să aveți o discuție și să achiziționați un produs de la el. Ce fel de produse high ticket vând closerii cu care am lucrat eu? O mare parte dintre ei au rămas în domeniul vânzărilor online de produse educaționale premium. Și o să explic de ce au ales să rămână în domeniul acesta, dar o să zic și alte tipuri de produse sau servicii pe care oamenii, vânzătorii, closerii, high ticket le vând. Există un confort din a vinde de acasă, din a-ți organiza programul așa cum dorești tu, din a nu trebui să te duci la clienți, să te plimbi prin oraș. Totodată, apetitul românilor în ultimii ani crește tot mai mult în direcția de a se educa. Românii înțeleg că educația, sau cel puțin acea mână de români, acea parte de români care doresc să schimbe ceva consistent în viețile lor, înțeleg că de cele mai multe ori educația formală nu-i duce la rezultatele pe care și le doresc. Adică o școală, o facultate, un doctorat îți dă niște competențe, te învață niște lucruri, dar din păcate, de cele mai multe ori absolvenții acestora se trezesc după facultate că au învățat niște lucruri, dar acum când le pun în practică nu le oferă viața sau rezultatele pe care și le doresc. Și atunci românii aleg să investească în educație și, drept urmare, piața de produse educaționale high ticket sau premium este în creștere și aici au rămas mulți dintre closerii noștri. Pe de altă parte, sunt mulți closeri care aveau ei la rândul lor niște competențe. Că poate erau terapeuți sau știau să facă, aveau anumite pasiuni, aveau anumite competențe și au ales să-și vândă propriile lor produse. Asta este o altă latură în care ei s-au dus și mai există și acei vânzători care au venit la noi să se specializeze ca să rămână pe domeniul pe care erau, pentru că deja știau produsul și au ales să vândă în continuare acele produse. Și când ei au făcut asta, practic doar au dobândit competențele de a fi un vânzător mai bun, knowledge-ul sau cunoștințele despre produs le aveau și produsul se și încadra într-un astfel de produs sau serviciu high ticket. Și aici vă dau câteva exemple. Vânzare de imobile premium, adică proprietăți mai de lux, vânzare de mașini mai de lux, vânzare de servicii mai de lux, vânzare de vacanțe mai de lux. Deci aproape în orice domeniu în care se poate face această separare între niște produse care sunt la un preț de bază, care concurează între ele prin preț, și produse care sunt într-o gamă de lux, care nu concurează prin preț, ci concurează prin calitatea serviciilor, acolo competențele unui vânzător încep să sclipească și rezultatele încep să se vadă, adică încep să se producă comisioane și vânzări consistente. Bun, deci cum arată ziua unui closer? Cum arată o zi random din viața unui closer? Practic, closerii se trezesc un pic mai devreme de prima ședință pe care o au în fiecare zi.
În fiecare zi există o ședință cu team leaderul și cu restul echipei care dă direcțiile, energia și motivația pentru ziua respectivă, iar apoi closerii lucrează independent, își organizează programul așa cum doresc, au întâlniri cu potențial clienți, noi le numim întâlniri de vânzare, pe care ei le țin pe Zoom, de acasă de la ei, se organizează cum doresc în această direcție. Pe parcursul zilei comunică cu team leaderul sau cu alți oameni din alte departamente dacă au nevoie de asta, iar la finalul zilei ei ce fac? Completează un tabel cu un fel de raport al zilei cu cum au decurs lucrurile pentru ei. Mulți dintre ei aleg să facă și o chestie foarte înțeleaptă, și anume un proces al etapei, să vadă ce a mers bine și ce n-a mers atât de bine în ziua respectivă și se pun la odihnă, se pregătesc pentru ziua următoare. Unii dintre ei lucrează 3 ore, 4 ore, 5 ore, 6 ore, alții lucrează 8 ore, depinde foarte mult și de zi și de capacitatea lor de a aloca timp pentru această activitate. Mulțumesc, sper să vă fie cu folos și sper să începeți să aveți o imagine mai clară de ansamblu asupra cum arată viața unui closer și asupra domeniului acestuia de vânzări high ticket.